A făcut un ATH? A făcut. Ai, mă, fii atent. L-a înțepat doar. Au respectat desenele mele de aici? Din spate, ia să vedem. Să fie al naimii. Am făcut swing-ul de aici. A venit înapoi. E bun. Aici am zis că face un pic de lăbăngăneală. Când o să ajungă. În principiu bine. Low recâștigat. N-am mai testat. A ținut high-ul zonei. ATH. Bine. Și acum trebuie să țină fail-ul. Asta ți-e fail. Asta ar trebui să-l țin. Adică poate să vină până acolo și... Asta s-a chinuit și aici să-l câștige, vezi? Da. Acum l-ai câștigat, ține-l, știi? E ok ce a ținut și aici. Vezi, pentru că adică noi ne-am uitat în spate aici la high-ul swing-ului și acum ai un cluster întreg cu astea de aici, știi? Da. Nu m-am mai uitat la ETH de un an de zile, trebuie să mă uit un pic în spate. Te întreb, nu-i greșit dacă mă uit doar aici având informații. Trebuie să mă mai uit în spate. Știi care-i treaba? Nu, ce te costă să dai pe un daily și să te uiți în spate? Nu te costă nimic, decât să rămâi surprins după aia, știi, după ce faci greșeala și să zici, bă, uite, dacă mă uitam în spate care e fail-ul, îmi dădeam seama că poate să coboare până acum. Adică trebuie să-l ai în minte. Că tu dacă te uiți la zona asta de aici și zici, bă, mi-l-a testat, trebuie să mi-l țină și nu te uiți în spate, ție când o să-ți vină prețul aici de desubt, tu poate o să-i dai short și o să zici, bă, mi-a pierdut, înțelegi? Și se oprește aici și te trezești cu un impuls în sus și zici, bă, de ce au făcut treaba asta? Și după aia te duci în spate și te uiți, dar stai că ăsta e felul. Ăsta trebuia să-l testeze. E o chestie și local, dar ce te costă să dai pe un daily și să te uiți un pic în spate? Nu te costă nimic. 2 minute. Ia vezi, te ajuta pe time frame mic, nivelul ăla de acolo. Te cam ajuta. La fel, puteai să te duci înapoi pe daily. Te duceai în spate aici, la zona de fail. Și îți luai tot swing-ul, ți-l marcai. Uite așa. Te duci înapoi pe 4 ore și aveai longul de la rădăcină. Aveai închiderile sub el. Aveai high aici la nivelul care te-a dus jos. Da? Fail-ul de aici. Aici trebuia să faci un hold să continui în partea de sus. N-ai reușit, ai închis de desubt. Ai făcut swing-ul ăsta. Ai testat zona de aici. Zona de fail. Da? Ai făcut high. Ai venit, ai ținut low swing-ului din spate. A intrat, da? Dacă te uiți în mijlocul swing-ului ăsta, da? Atins, îl vezi? Pentru că ăsta e high-ul swing-ului, ăsta e low swing-ului. Ai în mijlocul swing-ului, ai ținut low, ai plecat la high, ai închis peste, go. Aveți că te ajută din spate să vezi treburile astea. Asta, cum să zic, era dificil să iei aici, local, să zici, bă, ăsta mi swing-ul din spate, știi? Mă joc în jumate, îmi dau seama. Nu prea poți să-ți dai seama, local, de treaba asta.
Dacă te duci un pic în spate, îți dai seama. Și nu ți-a mult timp. Și ți-am zis, prima mișcare este importantă, care îți ajunge în zona aia. Pentru weekly cum stă? Asta ți-e swing-ul care te-a dus la ATH acolo. Ai intrat în swing, uite, vezi de fiecare dată, uite. Short, low swing-ului. Închidere sub, închidere peste, test. Long. Aici trebuia să fie un hold, a făcut un swing, n-a reușit, l-ai pierdut, da? Local, îți iei swing-ul ăsta de aici. Deci dacă ți-ai luat long acum de aici, te interesează zona asta, trebuie să o câștigi. Low swing-ului l-ai avut testat, vii acum, ăsta l-ai testat, high swing-ului, cel mai probabil o să încerci high swing-ului, știi? Acum. Pentru că mijlocul îl ai, low îl ai. Pentru ce urci? O să încerci din nou high swing-ului. Îl câștigi? Zonă de fail. Posibil. În cazul în care nu faci un ATH, de aici poți să iei respingere. Dacă iei respingere de aici, trebuie să ții high swing-ului, dacă nu-l testezi când închizi peste. Și de-abia după aceea vine un nou ATH. Închizi peste zona asta, go. Faci high-ul, vii, ții asta, se transformă în zonă de fail. Bun. Astea sunt probabilitățile care le poți vedea. Da, și s-a dus și teoria că ETH-ul dă tonul la bull run, nu? Pe alturi. A dus. Și o să aibă continuare din punctul meu de vedere. Mai fer la alturi, știi? Sunt tot acolo. Vedem în septembrie ce ne aduce. Toate-s mulse. BTC-ul e bine. E în grafic. Și vom vedea. Iar 120. Astea la mulți de la nevoie. Că astea știu cum pleacă, adică jap-jap, liniște. Tu. Asta îmi place. Îți mai face încă un all-time low și după aia pleacă. Nu prea are cum să intre pe minus. Are loc în jos, nu-i problemă. Așa. Avem mana iară care pleacă și asta cândva. H-bar-ul nu fac probleme de el, e bine. Ontologia are bine. A avut un impuls săptămâna trecută.
frumos. Arșbarul se ține bine, n-ai treabă cu el. Următorul după XRP. Vicei nu iară suntem bine cu el. Tot acolo. Am avut numai TP1 pe el. Ăsta de aici. Acum sărim peste TP2. Mergem direct la TP3. Uite că ne-am uitat la el. Bine. Mă gândeam să-l iau în zona asta pe aici. Dacă nu-l iei aici, ia-l după aia pe aici. Da. Când pică. Când pică, da. Bine, ăsta mai are loc, nu are treabă. Toate au loc, știi cum e, că oricum zici, tu te uiți la grafic așa și zici, bă, ăsta e momentul să intru, dar îți dai seama că dacă iei rigla și te uiți numai până aici, în zona asta, e minus 30, minus 40%, adică... Poate să facă un low la toată mișcarea și gata. Ideea e să nu spui toate bazele într-un shitcoin ca ăsta, așa, e Horizon, că e Bay, că e Dia, că e cine vrei tu. Adică nu cumperi una gata cu asta, mă duc, mă fac milionar, mă... Nu, că am luat câte $100 de fiecare. Ia și o leacă de spell, uite ce frumos e. Ăsta chiar că are bear market, n-ai treabă cu el. Da. Gândește-te ce bucuros ai fost numai când a dat spike-urile astea aici. Astea mititele, corect. Spelul, așa este. Țin minte. Câți bani am făcut pe ele? O grămadă. Mult. Deci chiar și, cum să zic, spot, îl cumperi acum în zona asta de aici, sau mă rog, îți faci o medie aici și îți iei ca și referință low swing-ului de aici, de exemplu. 592%. Da, e o grămadă. Asta în cazul în care nu se delistează. Aproape toată lista e așa la mine, n-ai, uite-le. N-ai... Da? Așa am făcut, am luat câte o sutică de fiecare și le las acolo să doarmă pe ele. Când o pleca. Ideea e în felul următor, bear market-ul la ăstea, deci poate să mai dureze încă, poate să facă, uite așa. Aia înseamnă încă 150, 100 de săptămâni. Aia înseamnă, naiba, suntem în 2028, uite. N-ai de unde să știi cât ține bear market-ul. Așa, să vedem. Așa. Uite-te aici. Cât a durat și ăsta până a plecat. Uite. Da? A coborât. Hai să-l luăm, uite, de aici. Nu-l luăm de la... Putem să-l luăm din swing-ul ăsta de aici. Ia uite. 2018-2021. 3 ani, 4 ani. Uite de aici. Păi poți să iei toată perioada asta de aici, dacă tot e să... Uite. 2018-2024. Ca să facă mișcarea asta mai mare. Da, corect. Ai avut să vei. Curează. Movărâul ăsta, uite-te de când e. 2022. Pe aceeași linie. Da. Și 2025. Bubuie? Am de unde să știu. A avut un semn aici, 2023 în bull run. Dacă îl face și de data asta, pentru că nu i-am făcut low la ăla, știi? N-a făcut low aici. I-a făcut low numai la origine. Acum a acumulat de desubt. Stai că am prins. Așa. Îmi închide peste ăsta și mă aștept la un high mai high decât ăsta. Ce înseamnă aia? 700. Da. Low swing-ului ăla am atins. Da? Mijlocul. O, 10x.
topul range-ului, middle următor. Da. E tot așa. Și mai are. Asta a fost zona de buy. Asta e în bear market. Îți iei zona de buy, știi care are impulsuri, vine înapoi în ea. Bear market. Cumperi. Și când o pleca, dacă nu-l delistează, nu merg banii. Deci toate pot fi supuse delistării. Da, cum? Nu e niciuna. Acum sunt unele la care te aștepți mai puțin, gen XRP, HBAR, Solana, ADA, Cardano. Pe alea te aștepți mai puțin, înțelegi? Dar la fel și, cum să zic, și rezultatele deja sunt mai micuți. Adică la alea nu te mai uiți la 100x. Te uiți la 10x, 20x, știi? Ceva de genul. Sfumate deja. Nu se mai delistează, dar nici nu... Așteptările sunt mari la mulți, dar... Mișcările nu mai sunt așa, da, corect. Adus, că-ți ba mulți în ele ca să-l miști. Una e să miște una care are un market cap de 100.000 și una e să miște una care are 20 de miliarde. Vorba lui. Păi aia care are 100.000, dacă mai intră încă 100.000, deja se dublează din start. Nu, sare mai mult, că nu prea... Adică m-am uitat și nu merg calculele așa. Intervine și futures-ul și... Mamă, ce delta pe BTC, ce impuls poate să vină pe ăsta acum pe ATA. Uite ce frumos a... E doar ATA BTC acum? Nu mai e USD? Nu, este USD. Uite ce frumos face aici. Ia uite. Deci pe BTC, doar ca să câștige ce a pierdut aici, 169%, 200% aproape. Aia înseamnă pe USDT că e dublu, 400%. Ceva de genul. 350-400%. Pe USDT. Aici și-a pierdut toată lumea speranțele, dar și ăsta parcă văd că uimește acum. Luna. Terra Luna. Intră tot aia nostalgici care au pierdut odată, să mai bagă încă o dată. Ce nostalgici că sunt acolo, ăsta acolo, de-abia li se deblochează acum, cred că le-a blocate. Ce le-a primit... După unul care are 15.000 băgați, dar băgați din jos, de tot, și când au fost la 80, nu au vândut. Avea mult oricum atunci. Uitați, că gata, acum miliardar mă fac. Alturi, toate sunt jos, toate sunt. Cine nu cumpără în perioadă din asta, așa? Adică nu știi pentru cât timp o să blochezi bani. E cea mai bună perioadă de cumpărare. Asta. Nu să ai niște bani și zici, bă, n-am nevoie de ei. Cel puțin un an de zile, 2. Și blochezi ei. Decât să iei insertar să te uiți la ei, mai bine pierzi aici. Da, și asta e drept. Da, nu știi de unde sare iepurele. Păi de-aia zic, că nu poți să iei 1000 și să-i bagi toate într-una. Dacă ai gânduri să devii milionar sau așa, vreo 10-20 de mii ar trebui să împarți. Asta da.